Ați afirmat că armata otomană era compusă majoritar din cavaleri și foarte puțină infanterie. Totuși, cum duceau lupte pentru asediul unor cetăți unde trebuia să lupte credește? Credeți că acei călăreți dorm și toată viața lor stau numai în șa? Bii călare, cobori, scoți casmaua și te pui pe treabă. Doi la mână, otomanii folosesc trupe specializate de asediu. Nu orice Gicu Spahiu sau Ibrahim Spahiul este specializat în derularea unui asediu, care necesită preparative speciale, trebuie trupe speciale care știu să sape tranșee, să fortifice tranșee și acestea se numesc pionieri sau selahor, de aici salahor în limba română, și îți trebuie, bineînțeles, mineri. Pentru că principala tactică medievală de dărâmarea unei cetăți nu era să te pui cu ea, pe ea cu trebușetul și cu bombardele, da, și aceasta, însă mult mai eficient era să subminezi, de asta cuvântul în limba română modernă, adică să faci o mină, o galerie pe sub ziduri, să le umpli cu rogojini și să dai foc la stâlpii care susțin acea galerie și galeria prăbușindu-se se prăbușește și zidul. Mai târziu, odată cu apariția prafului de pușcă, acele galerii se umplu cu butoaie, cu praf de pușcă, se detonează praful de pușcă și efectul este și mai și decât înainte. Călăreții sunt și ei folosiți la asediu. De ce prejudecata că cine este pe călare nu poate să asedieze o cetate? Credeți că asediu înseamnă numai să pui scara pe cetate și să te urci pe cetate? Asta vedem în filmele hollywoodiene sau în filmele lui Sergiu Colaescu. Nu, parte din asediu sau o parte cel puțin la fel de importantă în asediu și în contextul otoman și în zonele noastre, poate chiar mult mai importantă, era să blochezi ținta pe care să o asediezi, adică să-i subcircuitezi toate drumurile de comunicare, de aprovizionare și așa mai departe. Și practic sufoci acea cetate, acel oraș pe care îl asediezi, pentru că locuitorii și apărătorii nu pot să recolteze grânele, nu pot să cumpere altele din satul sau orașele vecine, nu pot să ceară ajutor, nu pot să-și îngroape morții. Un alt element foarte important. Și se ajunge ca după câteva luni oamenii să nu mai aibă ce mânca, să se îmbolnăvească pentru că morții trebuie să-și îngroape sub casă sau în spatele casei. Deci pestilențiul și lipsa mâncării conduc la o mortalitate accelerată, conduc la tensiuni sociale, apărătorii societății să ceartă, să bată toată ziua cu cei care vor să predea cetatea pentru că s-au săturat de atâta asediu prelungit și practic de cele mai multe ori cetățile cad din interior și mai puțin în urma asediului direct al unora cu scări pe cetate. Nu, de cele mai multe ori cetățile cad pentru că apărătorii nu mai pot suferi atâtea constrângeri.